anul 1917, anul premergător Marii Uniri, pe scena istoriei își face apariția Ecaterina Teodoroiu, numită și eroina de la Jiu. La o lecție de istorie despre vitejia acestei eroine au asistat copiii care participă la activitățile organizate la bibliotecă pe perioada vacanței de vară. Această activitate face parte din activitățile care precedă centenarul Marii Uniri, copiii fiind informații despre importanța marcării unui astfel de eveniment. Ia, Ecaterina Teodoroiu este una din eroinele noastre, o eroină tânără. Dacă Măriuca de la Mărășești s-a urcat într-un nuc și de acolo observa trupele străine și le transmitea soldaților români unde sunt, Ecaterina Teodoroiu de la Jiu a avut mult mai multe fapte viteze. Și uite cum se întâmplă că astăzi ne oprim puțin din activitățile noastre programate, de fapt, pentru că astăzi se împlinesc 100 de ani de când Cătălina, sau Ecaterina Teodoroiu de la Jiu, s-a jertfit pentru poporul român. Dacă nu aveam eroi, dacă în istoria neamului nostru nu s-ar fi jertfit atâta lume, cred că azi noi nu vorbeam liber la bibliotecă și nu aveam o țară, nu aveam un popor. Așa că trebuie să le acordăm puțin atenție. Despre Cătălina vrem să vorbim puțin astăzi. Vedeți imagini despre Cătălina, dar pentru a cunoaște puțin mai bine, am să rog pe Dalia. Cătălina, la momentul declanșării sau intrării României în primul război mondial, era doar o copilă. Făcea parte dintr-o familie de oameni simpli, de la țară, mai avea 4 frați și 2 surori și era foarte pasionată de poezie. A fost singura din familia ei care a făcut carte, a studiat la școală. De ce ceilalți frați ai ei n-au reușit sau n-au avut acces la școală? Să știți că nu era ca și astăzi, când fiecare copil, da, când ajunge la vârsta de școală, se duce la școală. Nu, pentru că nu aveau posibilități materiale, părinții nu își puteau trimite copiii la școală. Dar Cătălina și-a dorit foarte tare să învețe carte, astfel că a fost singura dintre frații ei care a avut acces la și-a învățat carte. Numele ei adevărat era într-adevăr Cătălina, Cătălina Toderiu. Dar, pentru că, așa cum v-am spus, era pasionată de poezie, de multe ori s-a semnat pe poeziile sale cu numele de Ecaterina Teodoroiu. Așa cum am spus, în momentul în care România a intrat în primul război mondial, în anul 1916, Ecaterina Teodoroiu avea doar 17 ani. Era un copil. Astăzi, copiii sau tinerii, adolescenții de 17 ani, sigur, au alte și alte preocupări, niște cum nu s-ar gândi să intre într-un război. Mai întâi, ea s-a înrolat ca și cercetașă, apoi a fost soră medicală și abia mai apoi a luptat efectiv pe front, cu arma în mână. Ce a determinat-o pe Ecaterina Teodoroiu să intre în război? Ce spuneți voi? Care au fost motivele pentru care o tânără să-și dorească să lupte într-un război? Vă rog! Să-și apere familia. Să-și apere familia, foarte bine ai spus. Te rog! Să apere țara noastră, să facă mai bine pentru alți oameni. Foarte bine ai spus. Într-adevăr, unul dintre motivele care au determinat-o pe Ecaterina Teodoroiu să intre în război a fost acela că, din păcate, și-a pierdut pe frontul de luptă 2 dintre frați. Și unul dintre frați, Nicolae, cel mai aproape de sufletul ei și foarte drag ei, a căzut cu puțin înainte pe câmpul de luptă și asta a determinat-o pe Ecaterina Teodoroiu să-și dorească să răzbune oarecum moartea fratelui său. Dar și pentru faptul că era foarte ambițioasă, foarte curajoasă, își dorea să contribuie într-un fel la toată această jertfă a poporului român de a-și dobândi libertatea și independența și, în final, unirea tuturor românilor într-un singur stat. Să știți că ea conducea un batalion de 25 de bărbați.
Era în fruntea unui batalion de 25 de bărbați. N-au fost foarte fericiți acei soldați care știau că au în fruntea lor o femeie. Dar, cunoscând și văzându-i vitejia și ambiția și curajul, în final au ajuns să o aprecieze extrem de mult pentru curajul și devotamentul ei. Ecaterina Teodoroiu este una dintre cele mai adevărate eroine ale istoriei noastre contemporane. Așa cum vă spunea doamna director, au mai fost momente în istoria românilor când copii sau femei au ajuns eroine. De ce? Prin ceea ce au făcut, prin jertfa lor sau prin ajutorul pe care l-au dat într-un anumit moment unui episod din lupta. Ca de exemplu, când cineva e rănit. Când cineva e rănit, sigur că da. Să aibă o trusă de prim ajutor. Așa este. Ecaterina... Și un pahar dacă întinzi un om rănit în momentul potrivit, este un ajutor. Un ajutor, într-adevăr. Mai mult decât atât, faptele și devotamentul Ecaterinei Teodoroiu au ajuns până la familia regală. A fost foarte apropiată de Regina Maria. Regina Maria a fost și ea extrem de devotată frontului de luptă. A fost acolo ajutându-i pe răniți în aproape toate momentele cruciale din timpul războiului. A primit sfaturi de la Regina Maria și mai mult decât atât, însuși regele Ferdinand a decorat-o pe Ecaterina Teodoroiu și a ridicat-o în acest grad de sublocotenent. Sigur că toată vitejia și curajul ei n-au scăpat-o de armele și de gloanțele inamice, a sfârșit prin a muri pe câmpul de luptă, a fost împușcată și și-a dat viața de tânără, da, pentru apărarea patriei, pentru apărarea pământului, care era atât de drag, și pentru familia ei, așa cum bine ai spus tu mai devreme, că unul dintre motive a fost tocmai să-și răzbune familia. Dar atunci, pe câmpul de luptă, înainte să-și dea ultima suflare, a mai avut tăria să-i încurajeze pe soldații ei și le-a spus: înainte, băieți, sunteți cu mine. Pentru că ați fost atât de cuminți astăzi și vă văd foarte curioși, cred că o să vă fac un cadou și o să vă citesc eu astăzi o poveste despre eroina de la Jiu. Ecaterina Teodoroiu, eroina de la Jiu, deci în volumul Povestiri istorice, autor Dumitru Almaș. Mi-e foarte greu, dragii mei, să vă povestesc despre miile și miile de fapte eroice săvârșite de români în primul război mondial. Război greu și îndelung, pe care noi am fost nevoiți să-l purtăm ca să înfăptuim unirea cea mare. Dar despre o fată nespus de vitează, tot vreau să vă povestesc. S-a numit Ecaterina Teodoroiu și se născuse în Târgu Jiu. Acasă, părinții și frații îi spuneau Cătălina și o iubeau pentru bunătatea și cumințenia ei. Nu era prea voinică, dar avea ambiție. Dorea să facă bine tuturor și iubea țara mai mult ca orice. Când a început războiul, abia terminase școala normală și se pregătea să devină învățătoare. Dar încă din primele lupte cu nemții, pe Valea Jiului, i-a murit fratele, sergentul Teodoroiu Nicolae. Văzând că dușmanii năpădesc țara și o jefuiesc sălbatic, aflând că dușmanii i-au ucis fratele, Cătălina a hotărât să se facă soldat și să-și înlocuiască fratele pe câmpul de luptă. A înșfăcat arma pe care o purtase și Nicolae și a pornit, cu toate că pe atunci nu se auzise încă de femei soldat. Multă îndrăzneală a dovedit pe câmpul luptei cu nemții la podul Jiului, dar cuhoiul dușmanilor i-a silit pe români să se retragă. În timpul retragerii, soldații noștri dădeau lupte zi și noapte, ca să-i întârzie cât mai mult pe năvălitori. În una din aceste bătălii, pe înserate, pe o vreme ploioasă, soldatul Teodoroiu Ecaterina a căzut prizonieră. Toți au crezut că nemții o vor ucide
Și poate chiar așa s-ar fi întâmplat dacă n-ar fi fost înzestrată cu curaj și cu o voință mai tare ca oțelul. O păzea un sergent neamț, care se mira foarte tare, văzând că în România și fetele luptă ca soldații. Și luase arma și o mână din urmă să o ducă spre comandantul lui sau poate chiar să o împuște. A încercat Ecaterina să-l convingă pe neam să-i dea drumul. Cu cele câteva cuvinte de germane pe care le știa, a căutat să-i arate că nu vrea nimic altceva decât să-și apere țara. Dar neamțul una știa. Forwards, adică înainte, spre comandant. Dacă a văzut așa, Ecaterina s-a gândit să încerce a fugi de sub escort. Și când a trecut pe lângă un neamț mort, s-a plecat. A smuls de la brâul lui un revolver și fulgerător de repede l-a îndreptat asupra sergentului escortator. Halt! Sus mâinile! Die Hand de Hoci! Sergentul, înspăimântat, a lăsat arma jos și a ridicat mâinile. Românca și-a luat arma, a pus pistolul în coasta neamțului și l-a împins spre locul unde se aflau românii. Acum, el era prizonier și ea, Ecaterina, îl escorta și îl tot împingea înainte. Borba! Când au văzut-o apărând din întuneric, cu sergentul neamț mânat din urmă, cu mai mâna un armăsar mărăvaș, toți camarazii ei s-au minunat. Cum ai făcut, Cătălina, de l-ai prins? Am învățat de la el, că el m-a prins întâi. Se arăta grozav și făcea semne că mă ucide. Dar din clipa în care am avut un revolver în mână, s-a făcut blând și fricos, cam el. L-a dus la comandantul batalionului și acolo, prizonierul neamț a spus că ai lui să pregătesc să atace pe români cu un tren blindat. Știrea aceasta a fost de mare preț. Ai noștri și-au rânduit apărarea ca să se poată retrage cu cât mai puțină pierdere. Pentru fapta aceasta, camarazii ei au numit-o eroina de la Jiu. Dar, într-o bătălie din acele zile necuprins de grele, Ecaterina Teodoroiu a fost rănită de o explozie la ambele picioare. În ciuda cumplitelor dureri, a vremii de iarnă și a năvălitorilor care îi urmăreau pe ai noștri și cujoleau țara, fata soldat a ajuns până la un spital din Iași. Aici, îngrijită de doctori, s-a vindecat. Și ea a plecat pe front să luptă pentru țară. A fost decorată cu virtutea militară și înaintată la gradul de sublocotenent. În vremea bătăliei de la Mărășești, conducându-și cu îndrăzneală plutonul, a săvârșit și alte fapte vrednice de laudă. A căzut însă, lovită de un glonț dușman. S-a stins, îndemnându-și soldații să lupte până la alungarea dușmanului din țară. Faima Ecaterinei Teodoroiu s-a răspândit în întreaga țară. Toți o iubeau și îi lăudau faptele. Ea se numără printre româncele care și-au dat viața pentru libertatea și unitatea țării noastre, România. De aceea o cinstim și noi cu toții ca pe o eroină și o vom cinsti întotdeauna. Aceasta a fost pe scurt povestea eroinei de la Jiu, iar aici vă imagine vedeți bătălia de la Mărășești. Și anul 2017, că tot am mai vorbit despre el, pentru România este centenarul Mărășești-Tuz. Este anul în care, în timpul primului război mondial, dacă românii nu luptau, cu atâta curaj, nu puteam să vorbim despre unirea cea mare care s-a înfăptuit un an mai târziu, la 1 decembrie 1918. Să nu uităm, deci, pe Cătălina și să învățăm de la ea curajul de a ne apăra familia, prietenii și, până la urmă, de a ne apăra țara. Sublocotenentul Ecaterina Teodoroiu avea să cadă eroic la datorie în bătălia de la Varnița și Muncelu, unde armata română a oprit acțiunea ofensivă a armatei germano-austro-ungare, astfel ea intrând în istorie.